bine am găsit la un episod nou cu Asphalt 8. Astăzi facem 3 curse. Și încetați un pic ca să pot șterge chestia asta. Ok. Și vom găsi aici cu ce mașină ne vom duce. Aș vrea să mă duc în ceva parte pe aici. Monaco cu mașina asta, sexto elementul. Merge bine. Punem un pic. Ok. Bun. Upgrade e bun. Next. Așteptați un pic. Și aștept un pic să dăm next. Dăm boostul ăsta și am pus o muzică de fundal. Așa ne pot fi concentrat mai bine. Să nu este copyright. Am după original copyright sound și este la cine nu puse. Ai, dar n-am făcut nimic, mă, ce-am făcut? Ce-am făcut? Zi mie cubă, ce-am făcut? Ai auzit? Wow, nu trebuia să fac chestia asta. Cine m-a pus să fac chestia asta? Good things we've been through, then I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to
to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Okay, Those okay. were the days, hard work forever pays. Almost pretty. Now I see you in a better place. See you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I would do, you were standing there by my side, and now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you Wow, all 5 stele am about it primit. when I see you Interesant. again. We've come a long Cred cu Lambo nu mai way ajustește. from Îi where primim mai we multe stele mereu și nu cred I că will tell you all about it when I primesc mai puțin și nu cred că vedeți. Asta e. Să mă băg în cursă fără că știu cu ce mă duc, nu? M-am gândit să mă duc cu Shelby, să mă duc drift. Mă duc cu drift. Ce la germană. Asta e un Porsche, nu știu, multe răsas. Mă pic pe tot.
Ce dracu față. Doar proștii au noroc în viață. În lupta mea cer spațiu vital. Merg pe teren minat, în război muzical. Cred că sunt un om bun cu intenții rele. Detest tricurile de 3 rupele. 3 femei pune de pulă să care bagajele. Operabil votul pe care animă plajele. Până acum bine. Minare maxim 3 minute, dacă durează. Ai spus roata, mă, că să spune. Orice argument irefutabil ține. Ar trebui să fac azi, lasă că fac mâine. Nu contează rezultatul cât ideea în sine. Dar alege praful, dacă toți ar fi ca mine. Pui femeia la loc de chiste, băutine cu bani. Merge la botaniste de chistele, le rupe mâinile. Femeile n-au simțul, nu-i dezvoltate. La coadă la buletine, doar discuții despre sex. În trecut onomație nu e fără de educație. Ai avut politiciu sau revelație. Am un mesaj pentru voi care conduceți muzica. Prețul târfelor voastre nu include TVA. Vrei porno, rezultă horror, fetici bizar. Chiar trebuie să spui mereu ceva comercial. Ai pus la punct în final cel mai mic detaliu și te-ai căcat asupra ta după un lung travaliu. Fac trafic de rime cu impact major. Iarăși vă avertismente. Mă piși pe el de avertismente. Numai 3 stele, mă, te piși. Te cași pe tine cu strop. Ce cași pe tine cu strop, frate. Dați-mi bă, băi, ne-i se vezi. Da, ne-i se duce are, bă. Distanță 1175 de metri. Mai mult, un kilometru ceva. Acum mașina ca asta. Dacă drumul e drept, e bun. Tot în goleană. E bine, foarte e bine. Urc cu străzele.
revedere!